ziua, bine v-am regăsit, doamnelor, domnilor, la o nouă ediție emisiunii Hunedoara în direct. Vă reamintesc ca de fiecare dată că ne puteți urmări și pe rețelele de socializare Facebook, Instagram și TikTok la Hunedoara 1 TV și, bineînțeles, pe canalul nostru de YouTube Hunedoara 1 TV, acolo unde vă invit să vă abonați pentru a fi la curent cu toate noutățile pe care le prezentăm în fiecare zi și vă mulțumim că ne urmăriți, vă mulțumim că sunteți alături de noi zi de zi. Discutăm astăzi despre industria apei. Am observat cu toții că în ultimele zile au fost făcute câteva anunțuri cu privire la majorarea tarifului în ceea ce privește societatea APA Prod. Au fost pe toate canalele posibile și noi am prezentat această știre, această informație. E de bun augur faptul că sunt și proiecte care vin să modernizeze cumva tot ceea ce înseamnă rețelele de apă, de canalizare, dar iată că aceste proiecte vin și cu unele majorări. Discutăm astăzi despre ce se întâmplă în schimb în zona Orăștie și pentru acest lucru l-am invitat astăzi alături de mine pe domnul Fabius Chiseli, director general al activitatea Goscom Orăștie. Bună ziua, bine ați revenit! Bună ziua, bine v-am regăsit pe noastră și pe toți privitorii noștri. Da, într-adevăr, putem vorbi despre industria apei. M-aș bucura foarte tare să fim și apreciați ca atare. Simțiți, după atâția ani de experiență, pentru că totuși cunoașteți foarte bine acest domeniu, nu ați fost sau nu ați ajuns în această funcție așa doar pentru că așa au fost anumite conjuncturi, veniți, aveți în spate un background destul de puternic în tot ceea ce înseamnă această industrie și ați simțit de-a lungul timpului că această industrie nu este poate apreciată așa cum ar trebui sau nu este suficient de bineînțeleasă de către unii care ar trebui să facă investiții substanțiale în acest domeniu pentru ca mai apoi, într-adevăr, să putem discuta despre majorarea tarifelor, să putem discuta despre a scoate oamenii mai mulți bani din buzunar pentru un serviciu de calitate, un serviciu care ar trebui să fie la cele mai înalte standarde. Că noi așa ne tot chinuim de câțiva zeci de ani probabil să ajungem și cu infrastructura rutieră, și cu spitale, și cu școli, și cu tot ceea ce ține de o societate educată, sănătoasă din toate punctele de vedere, dar în continuare ni se spune uneori mai aveți răbdare, trebuie să așteptăm ca lucrurile să se schimbe și să beneficiem într-adevăr de servicii de calitate. Foarte corect spus, servicii de calitate și de aici o să încep spre industria apei. Da, într-adevăr, industria apei în România ar trebui să fie o componentă esențială a mediului economic din România pentru simplu și bunul motiv că industria apei în ultimii 20 de ani cel puțin, spre 20 de ani, a beneficiat de foarte multe investiții europene. Problema este de a valoriza această industrie apei și vă spun și cum. Noi am pornit pe acest drum al schimbării paradigmei sau investițiilor majore în partea asta de apă și canal ca urmare a obligațiilor pe care ne-am asumat noi ca țară în ceea ce privește directivele de apă și apă uzată ale Comisiei Europene, sau mă rog, ale Uniunii Europene. Obligații care, de fapt, înseamnă o normalitate. Pentru ei, da, și trebuie să devină și pentru noi o normalitate. Problema este că noi am înființat acești operatori care, de fapt, sunt acești operatori care, până la urmă, sunt motorul industriei, reprezentativ pentru această industrie, sunt operatorii regionali. Și aici aș pune și pe cei privați, de exemplu. Sunt câțiva operatori privați mari, foarte mari, la nivelul României. Problema este că aceste investiții de care a beneficiat România trebuiau să aibă un rezultat. Bine, nu putem vorbi de un rezultat efectiv pe perioada 1, 2 sau chiar 3 exerciții bugetare. Noi acum, practic, dacă socotim și preaderarea, suntem la al patrulea exercițiu bugetar
în care am beneficiat de finanțări europene pentru dezvoltarea sistemelor de apă și apă uzată. Bine, dar în teorie lucrurile ar trebui să fie puțin mai simple și cei care ne privesc și poate nu au atât de multe cunoștințe despre această industrie apei, ar depunem niște proiecte, obținem finanțare pentru realizarea lor. Totul pleacă unde e problema? Totul pleacă de pune niște proiecte. Evident că depune niște proiecte. Problema este că noi avem niște obiective de atins și trebuie să ne folosim de acești bani și nu numai de acești bani, și de banii bugetului național, adică alocările, cum să zic, alocările naționale, că ele sunt ori din bugetul local, ori din bugetul național, ori pe programele specifice, gen fondul de mediu și alte fonduri create tocmai în acest scop. Ar trebui să beneficiem de toate astea și să avem un plan coerent de țară. Există? El există. Se aplică? Nu se aplică și vă spun și de ce. Pentru că există următoarea dihotomie. Banii naționale, adică fondurile naționale, sunt investite în sistemele de apă și apă uzate prin intermediul unităților administrative teritoriale. Câteodată, chiar fără fără cunoștința operatorilor, partea cealaltă, deci finanțările europene, vin exclusiv la operatori. Și atunci am creat această dihotomie și necorelare a unor investiții cu celelalte. Problema este așa. Orice investiție, în mod normal, trebuie să-ți eficientizezi activitatea. Adică faci automatizări, faci programe de reducere a pierderilor de apă, programe de conformare, programe de eficiență energetică. Este un capitol pe care se bate extrem de multă monedă acum. Avem și o parte de economie circulară care începe din ce în ce să devină mai pregnantă în activitatea noastră. Deci toată problematica asta trebuie cumva așezată într-un plan coerent. Asta înseamnă că toți actorii ăștia relevanți de care povestim trebuie să așeze la masă și să agreeze măcar acest plan de acțiune la nivelul țării românești. De ce nu se întâmplă acest lucru? Păi, cred că din rațiuni de decizie politică până la urmă, adică având în vedere, bine, nu vorbesc neapărat de contextul anului 2023 spre 2024, vorbim de contextul general. Pentru dezvoltarea locală, ministerul sau autoritatea care are, cum să zic eu, competențe bugetare în sensul ăsta, este Ministerul Dezvoltării. Ministerul Dezvoltării care are țintele lui, și anume dezvoltarea, are niște indicatori, trebuie să mă încadrez, să ajung, să fac, să dec. Ok. Din punctul ăsta de vedere, lucrurile sunt clare. Pe de altă parte, ceilalți, și ceilalți mă refer, Apele Române, Ministerul Mediului, chiar Autoritatea Națională de Reglementare, au interesele lor. Unii pe partea de dezvoltare, ceilalți pe partea de conformare la cerințele de mediu, pentru care sunt responsabili. În momentul în care lucrurile nu se conjugă spre realizarea obiectivului comun, obiectivului de țară până la urmă, că nu vorbim de interesul unuia sau altuia dintre actori, interesul României ca țară. Lucrurile nu pot să funcționeze. Vă dau un exemplu. De pildă, cel mai mare program pe care îl avem acum în Planul Național de Accelerare sau Planul Național de Conformare, Național de Investiții și Dezvoltare, în vederea conformării, ca așa se cheamă el. Foarte sumă, bine sună. Da, e conformare acolo. Și una dintre componentele de bază, 4,5 miliarde de euro, erau extrase din programul Angel Salini. Ori, dacă te uiți la programul Angel Salini, nu are parte de conformare. Adică sunt niște, elemente de calcul, de organizare din punct de vedere al criteriilor în ceea ce privește aglomerările, în ceea ce privește necesarul de apă, în ceea ce privește distribuția de apă, care sunt cuprinse în directivă. Ori nu s-a ținut seama la momentul de la momentul desenării acestei programe de aceste lucruri. Și atunci evident că apar niște
necorelări. Și, ok, până la urmă lucrurile se vor așeza într-un fel sau altă, dar asta înseamnă costuri mai mari. Deci, care până la urmă tot în buget se reflectă. Și atunci stau și mă întreb, ce e mai scump? Că asta este o pierdere pe care oamenii nu văd. Tariful de apă, oamenii îl văd. Adică, bă, am mărit tariful, ok. Dar pe partea cealaltă, sumele importante care se, cum să zic eu, se disipă în teritoriul, am pierdut destul de mult pe industria asta apei de-a lungul timpului. Pe investiții neperformante, pe investiții nefinalizate, pe lucruri de genul ăsta, care înseamnă până la urmă că trebuie să vin în spate și să completez acele lucruri, adică să mai vie odată cu o finanțare. Tocmai toate acestea se reflectă și în buzunarul cetățenilor. Tocmai de aceea uneori corect, sunt și nemulțumiți văd, că pe bună nimeni dreptate. Nu știe, bă, cât de fapt s-au dus acolo. Dar dacă faci o socoteală, o să ajungi la niște concluzii terifiante de-a dreptul. Da. În fine, trecem peste asta. Sper că în ultimul ceas, care am avut o întâlnire la București pe tema asta cu cei de la Ministerul Mediului și să punem ce mai acut problema. Eu am și beneficiat de un program de asistență tehnică din partea Băncii Mondiale, unde există niște radiografii făcute foarte interesant pe ceea ce înseamnă industria asta a apei și eforturile pe care le face România în vederea conformării. Unde deja lucrurile sunt relevate cumva altfel decât neapărat știam noi până acum. Sper să fie un bun reînceput al unor demersuri de data asta serioase și așezate din punctul ăsta de vedere, adică punctul de vedere al acțiunilor pe care le avem noi de făcut în vederea conformării. Investițiile în marea lor majoritate, în direcția asta s-au dus. Dar sunt și unele chestiuni care, până la urmă, nu fac altceva decât să te influențeze. Și atunci ar fi fost normal, din punctul meu de vedere, să existe complementaritate între finanțările europene, finanțările naționale și alte finanțări. Aici putem povesti și de alte fonduri europene care intră în contextul ăsta. Practic ne bazăm cel mai mult pe banii europeni, pe fondurile europene atunci când principala sursă de finanțare pentru România proiecte. În vederea conformării sunt fondurile de coeziune și mai exact proiectele de dezvoltare a infrastructurii mari. Acolo sunt, orică se numesc post, mediu, POIM sau PODD, ce or fi ele acolo se duc, în zona investițiilor mari. Evident, sunt niște necesități la nivel de comunități, la nivel de arii geografice chiar sau arii administrative care trebuie suplinite și care nu se califică din punctul de vedere al acestor investiții de infrastructură mare. Deci, normal ar fi să venim din partea bugetului național și să susținem proiecte care nu le putem susține de acolo. Am avut surpriza de multe ori să ne trezim cu finanțări duble, adică finanțări chiar triple, pe același obiectiv, ceea ce nu este în regulă. Aia înseamnă bani aruncați, adică o resursă neutilizată în mod corespunzător. Acest lucru s-a întâmplat și atunci când unele comunități au așteptat mult prea mult pentru implementarea unui proiect și aici este o problemă. Și atunci primarii au încercat și ei să depună alte proiecte pentru a mai urgenta puțin rezolvarea acelei probleme. Este o mare problemă. Din motivul ăsta nu neapărat Banca Mondială. Este un trend la nivel european de a crea niște operatori regionali cu o putere financiară mult mai consistentă decât neapărat un operator la nivelul unui localități sau unui județ. Deci clar că procesul ăsta de regionalizare în vederea susținerii proiectelor proprii ale comunităților este un trend de care nu putem face abstracție și lucrurile se vor întâmpla, adică sper să se întâmple. Acum, din punctul ăsta de vedere, Goscomul este într-o situație de nișă, adică toată lumea spune că ești un operator cât se poate de atipic, adică ai toate caracteristicile unui operator mare, dar tu de fapt nu derulezi investiții din fondurile europene, tu derulezi investiții din surse proprii.
Păi și de ce acest lucru? De ce nu încercați și cealaltă variantă? Mici, suntem prea mici ca sunteți să putem merge. Operator regional, ați ajuns în acest punct. Bun, eram mai de mult acolo. Problema este că nu ne calificăm. Ne calificându-ne, asta e. Dar lucrurile, cum să vă zic, pot fi analizate din dublă perspectivă. Pentru că stau și mă gândesc cei din Occident, și nu numai neapărat din Occident, și-au dezvoltat operatorii de apă, că regulile pe care ni le-au impus noi se bazează pe experiența lor. Bă, frate, noi am făcut asta, asta. A funcționat, asta, implementat și voi același sistem. Sistem, exact. Ei n-au beneficiat de fondurile europene și au reușit să ajungă unde au ajuns. Noi beneficiem și unde am ajuns. Și nu reușim să trecem anumite praguri. Deci aici e o discuție care, mă rog, intră în alte zone. Ar fi mai multe, neapărat, cu siguranță, discuții. Dar și pe lucrurile, acest subiect. Lucrurile așa stau. Și la un moment dat se pune problema felul următor. Bun, vor dispărea fondurile. Că într-o zi vor dispărea. Ce facem atunci? Ce se va întâmpla atunci când nu vom mai avea? Robinetul cineva, se mai închide. Cineva dezvolta. Desfințăm operatorii, revenim fiecare primărie cu serviciul ei. Nu se mai poate. Adică deja am depășit o anumită fază ca să ne putem întoarce la acea epocă. Gândiți-vă că nici la comuniști nu era chiar așa de, cum să zic eu, așa de disipată problema, că la un moment dat, la nivelul județului, exista grupul de gospodărie comunală, care, grupul întreprinderilor de gospodărie comunală, care îngloba mai multe lucruri. Deci era tot un operator regional la nivelul unui județ, pentru că oamenii și-au dat seama, cel puțin din, mă rog, din datele care le aveau, că nu pot să, cum să zic, într-o parte să ai acumulări de venituri, pentru că vorbim de un serviciu comunitar, nu vorbim despre, cum zic, despre un business. Vorbim și despre partea de afacere, dar vorbim în primul rând de un serviciu adus comunității. Ca atare, el trebuie să funcționeze pe baza solidarității sociale. Dacă e să facem o socoteală, într-adevăr, dacă aplicăm tariful la DEVA, ne-ar costa, sau mă rog, costurile la DEVA pentru producerea, transportul, distribuția apei și colectarea apelor uzate ar fi mai mici față de, să zic, comuna Peștiș, de exemplu. Dar problema care se pune este următoarea. Noi trebuie să facem o abordare unitară la nivelul are de operare, adică toată lumea să intre în această chestiune. Problema esențială în majorarea tarifelor e odată componenta de capital care trebuie să susține investițiile, asta e clar literă de lege, și al doilea este pe partea de cheltuieli operaționale, acolo trebuie eficientizată multă activitate. Și cum se poate eficientiza activitatea? Putem vorbi și despre digitalizarea acestei industrii pentru a putea fi eficienți? Una din industriile cele mai digitalizate la ora asta este industria apei. Deci s-a investit mult în ultimii, să zic, 10 ani de zile în sisteme automate de supraveghere, de control, de automatizări. Deci din punctul ăsta de vedere, industria apei... Și-au arătat eficiența cu adevărat? De când a fost implementat... Mai bine, să spunem, această eficiența digitalizare. De regulă se măsoară printr-un raport. Care, deci, mă gândesc că există. Care are un numărător și un numitor. Depinde ce pui la numărător și depinde ce pui la numitor. Aici, prin această socoteală se face, se arată eficiența. Adică e un procent până la urmă. Sau putem să reducem indicatorul la un procent. Problema... Este vorba și de politicile publice care ți se aplică la un moment dat, pentru că acționarii din spatele operatorilor sunt până la urmă acționari publici, marea majoritate a operatorilor sunt acționari publici. Ca atare, trebuie văzută și partea asta, cum să vă zic eu, interfațarea cu utilizatorul, cu clientul. Deci, dacă eu încarc foarte tare operatorul cu diverse alte chestiuni decât cele normale și firești pentru un operator, atunci evident că am o problemă cu partea cealaltă de utilizator, chiar prin tarif sau chiar prin diverse abordări care nu sunt neapărat eficiente pentru o companie consolidată. Povesteam cu cineva la o localitate din capitală de județ în țara românească, operează un operator privat. Înainte de privatizare, erau undeva pe la 1600-1700 de angajați.
Acum sunt undeva la 200 de când a venit operatorul privat și au același nivel de performanță, aș putea spune, chiar mai sus. Mai mult decât atât, ei n-au beneficiat de investițiile venite nefiind în, cum să zic eu, în, conformați cu criteriile in-house pe care le-a prevăzut Uniunea Europeană, și anume operatori publici care în numele și pe seama administrațiilor publice locale aplică și au fondurile și dezvoltă, ei au, efectiv au investit în sistemul public, bine, pe, în cadrul contractului de delegare pe care îl au, sau contractului de concesiune pe care îl au, au promovat propriile investiții și au și chiar sunt un operator foarte eficient. Sunt multe astfel de exemple în țară? În țară nu, pentru că și operatorii sunt puțini. Operatori suntem 47, din care 43 beneficiază de fonduri europene, restul... Digitalizarea aceasta și în administrațiile publice locale, precum și în multe alte instituții, sperie cumva. Pentru că acest lucru înseamnă în primul rând un element de noutate pentru foarte mulți angajați, funcționari și așa mai departe, și în al doilea rând, teama de a-și pierde de la locul de muncă, să de nu la spunem Revoluția scaunele. Industrială încoace este aceeași temere. De la inventarea primului război de țesut automat până ziua de astăzi, lucrurile tot așa s-au întâmplat. Adică totdeauna este o reticență. Dar aici uneori miza este mai mare. Este mult mai mare și este mult mai consistent, având în vedere că aici discutăm nu neapărat de un business pe lucrul ăsta, vorbim despre un serviciu comunitar care trebuie consolidat și adus acolo unde trebuie, pentru că sunt niște asumări pe care România le-a făcut. Este și o lipsă de asumare din partea acestor... Bine, asta e regulă la noi, în sensul că creăm foarte multe instituții în așa fel încât responsabilitatea să se disipe în această zonă. Nu poți să zici că ai un... Acum, la întâlnirea la care am participat, s-a pus problema existenței unui integrator sau unui farcălăuzitor, dacă vreți, care să, cum să zic eu, să traseze liniile importante în această... care are, până la urmă, și calitatea de autoritate de reglementare. Deci, ca atare, lucrurile ar trebui să meargă în direcția asta. Și merg pe direcție bună, dacă lucrurile se vor întâmpla așa. Atunci, într-adevăr, avem și un responsabil și avem și o autoritate care, în numele statului român, poate să genereze politici publice în așa fel încât să fie în concordanță și cu strategiile locale ale administrațiilor publice locale și să intre și cu în acord și cu asumările pe care România și le-a făcut pe termen mediu și lung vis-a-vis de Comisia Europeană. O problemă destul de mare este cea pierderii de apă. Pierderilor de apă, da. Aici, cred că în toată țara se confruntă cu această problemă. Odată cu această digitalizare, reușim să reducem da, foarte și mult aceste pierderi? Foarte mult. În sensul, pierderi care din nou se regăsesc în tarifele mult, și în prețul pe care cetățenii îl plătesc. Tehnologiile avansate, atât de monitorizarea sistemului, cât și sistemele de, cum să zic eu, de căutare avansată a perturbanțelor din sistem, deja și-au făcut loc bine pe piața românească. Chiar astăzi am avut o discuție cu un furnizor de asemenea tehnologie și o să supun aprobării și până la urmă aprobării, că de finanțare nu poate fi vorba, achiziționării unui asemenea sistem pentru area de operare în care povestim. Un sistem de logări acustici care, determină prin triangulație unde se află defectul. E foarte ok chestiunea, a dat rezultate foarte bune. De asemenea, avem în vedere și un sistem de monitorizare a debitelor principale de apă și de sectorizare a rețelelor, cel puțin pe zona Ureștiei. Deci lucrurile se pot face și lucrurile chiar se pot face. Se pot face, hai să vă spun un lucru, se pot face și cu bani mulți, se pot face și cu bani puțini. Depinde diferă cum, calitatea? Nu, depinde felul în care abordezi lucrurile. Că dacă le abordezi... Dacă nu le abordezi deloc, nu se întâmplă nimic. Aia e clar.
Asta știm. Am fost multă vreme în această exact. Situație. Dacă ar cunoaștem fi după noi, bine, bine și așa că lucrurile merg înainte, dar nu trebuie privită problema așa. Avem o responsabilitate, chiar și noi, operatorii, avem absolut. O responsabilitate, avem o responsabilitate socială până la urmă. Pentru că serviciul ăsta datorat comunității nu îl faci pe degeaba. Nu mă refer neapărat pecuniară, îl faci și pe baza unei încrederi pe care comunitatea a investit-o în tine. Deci misiunea ta principală e să faci ca lucrurile să meargă ok și să faci toate acțiunile tale pe care le faci, să le pui în slujba comunității. Asta înseamnă mult mai mult decât a conduce o societate comercială. De aceea, teoria asta cu regulile privind acționariatul și contractul de delegare și delegarea de gestiune, mecanismele de delegare a gestiunii, au venit așa, tocmai pentru a încuraja această abordare. M-aș bucura și, până la urmă, operatorii, cei pe care știu și credeți-mă că am știu pe toți, au această abordare, o abordare în ceea ce privește responsabilitatea socială a operatorului. Mai mult decât atât, apare, vă povesteam despre economia circulară. Păi economia circulară nu face altceva decât cumva să atragă alte sarcine sociale. Deci, până la urmă, cu cât reușești să-ți valorizezi mai bine activitatea și din activitatea ta rezultatele să fie pozitiv axate pe cerința sau cum să zic, pe nevoia socială, așa cum e definită ea, atunci lucrurile sunt ok. Vorbim de aceste pierderi de apă. Mulți cetățeni nemulțumiți de acest fenomen, putem spune, pentru că au fost și sunt în continuare probleme de acest fel. Spuneți că această digitalizare a industriei ne ajută cumva să reducem numărul pierderilor. Da, ne ajută mult. Dar nu ne ajută. Fonduri europene avem, deci primim bani și pentru acest sistem. Nu ar fi logic și normal ca întreaga conductă, aceea unde descoperiți dumneavoastră sau ceilalți operatori, să fie înlocuită, să fie făcute investiții și în acest sens pentru a reduce cât de mult posibil aceste pierderi, pentru că oamenii plătesc acest serviciu, au cumva aceste așteptări ca lucrurile să fie puse în ordine. Chiar așa se întâmplă, pentru că pe lângă celelalte elemente despre care am povestit, sisteme de automatizări și lucruri de genul ăsta, noi operatorii mai suntem obligați, subliniez cuvântul obligați, să avem un management al activelor în așa fel. Ce înseamnă lucrul ăsta? Și monitorizăm o rețea sau o parte din rețea și vedem ce se întâmplă acolo. De câte ori am intervenit într-un an de zile, cât e de veche conducta, cât răspunde solicitărilor de debit la un moment dat, care este importanța ei într-un potențial program de dezvoltare. Toate elementele astea din partea asta de management active se transformă într-un indicator care ne spune că acea conductă în perioada următoare trebuie schimbată. Deci lucrurile nu sunt lăsate în devălmășie, că bă, o schimb aici pentru că... Și ne aducem aminte, probabil, toții acele imagini care au apărut la un moment dat în urmă cu câțiva ani cu astfel de conductă, cred că în Hațec, dacă mi-aduc bine aminte, care era efectiv ciuruită, păi și da, da, au găsit oamenii... Păi ați văzut că era la suprafață, dar gândiți-vă că sunt în pământ. Exact. No, bun, acum hai să vă spun o chestie. Oricum aia urma să fie schimbată și nu cred că aia era determinant pentru... E, a făcut așa valuri, da, că tot discutăm de apă. Era spectaculoasă imaginea și, mă rog... Cu acele așchi băgate în fiecare gaură. E o imagine care cu siguranță ne urmărește, da, pe mulți, corect, dintre așa noi. Este. Dar, bun, era prinsă și bănuiesc în programul ăsta de finanțare pe care a rămas acolo. Ea era printre obiectivele principale ale APAPROD-ului în ceea ce privește schimbarea. E conducta care alimentează. Hațegul, în fin. Mai avea niște incalități conducta aia, pe lângă faptul că era ciurit, era și undeva prin proprietăți private. Deci, în fine, acolo se poate purta o discuție, dar pe care nu port eu, o poartă cei care sunt îndirituiți să o facă.
Dar ca vorbesc de impactul pe care, într-adevăr, este o problemă, dar sunt și alte probleme care, de asemenea, exact ca și la bugete, sunt lucruri care nu sunt cunoscute. Sau. Aceste pierderi sunt relevanță. Cauzate imagine, doar acestor conducte care sunt vechi, afectate de-a lungul timpului, sau mai sunt și alte cauze? Pierderile sunt, inclusiv furturile se numesc pierderi. Înțelegeți? Deci sunt pierderile efective datorate sistemului. Exact. Deci pierderile aparente care sunt datorate diverselor, mă rog, neconformități, furturi de apă, folosirea, mă rog, hidranților sau lucruri de genul ăsta, care până la urmă sunt pierderi, cum să zic eu, asumate. Deci în toată categoria asta, în toată povestea asta cu pierderile, sunt mai multe layere. Și la categoria furturi reușiți să gestionați, să identificați acele persoane sau acei operatori economici care încearcă să fenteze așa pe cât se poate? Bineînțeles că sunt. Bineînțeles și că identificați? Și unele furturi s-au întâmplat chiar de la construirea conductelor, în sensul că omul și-a făcut branșamentul și pe lângă el a mai dat una lui buldozeristul și instalatorul, bă, leagă și una, o rețea pe lângă. S-au întâmplat și cazuri de asta, dar în general le-am cam stăpânit. Dar sunt cazuri și mai o problemă este neconformitatea sau neconformarea la legislația românească, care spune că branșamentul trebuie să fie la limită de proprietate, tocmai din cauza asta. Ca să poți să controlezi, să ai control asupra utilizatorului din punctul tău de... Și nu asta se întâmplă? Că din câte știu și am mai discutat și cu unii primari care și-au implementat astfel de proiecte, spuneau branșamentul la limita proprietății. Dar nu peste tot e așa. E o lege aplicată pe jumătate. Adică, mă rog, cu licențele respective. Oricum, pe branșamentele noi ce le avem de făcut, sau mă rog, pe extinderile care le avem, noi respectăm această lege, da? Deja branșamentele făcute, pentru asta este nevoie de o finanțare. O finanțare pe care nu ți-o dă nimeni, pentru că nimeni n-are interes, în afară de tine, operator, să-ți aduci branșamentele la limită de proprietate. Plus că mai există și chestiunea, dar bine, nu neapărat imputabilă operatorului, privind contorizările individuale. Și acolo e o întreagă poveste. O altă categorie de pierderi este pierderile datorate neconformității aparatelor de măsură. Aparatele de măsură în timp se decalibrează, ies din plaja de eroare. Și atunci apar diferențe între cantitate. Iarăși, în teorie, le schimbi cu unele noi și rezolvi problema. Care, din nou, înseamnă o investiție destul de substanțială, că eu vorbim de sute și mii de... Și aici ne întoarcem la faptul că deci, această industrie este și o afacere. Deci, practic, și câștigi bani pe care poți să îi implementezi. Banii care câștigi se întorc în sistem. Deci, aia nu se duc dividende la acționari, banii se întorc în sistem și îi investești tot în sistem. Deci, oricum ar fi, e un ban public care se răstogolește în sprijinul comunității, inclusiv impozitul pe profit, se întoarce înapoi la comunitate. Deci, sunt multe aspecte care pot fi povestite în sensul ăsta, dar, într-adevăr, apa, pierderile de apă pot să aducă beneficii serioase ție operatorul în momentul în care le ții sub control, pentru simplu și bunul motiv că îți reduci costurile. Reduci mult costurile și atunci rămâi efectiv cu... Asta ar trebui să aibă influență și, evident, în tarif și în, mă rog, programele de dezvoltare și alte lucruri. Practic, este un jalon important pentru noi reducerea pierderilor. Atât ca afacere, cât și ca și gospodărirea resursei de apă. Resursele de apă, cum am mai povestit, nu sunt inepuizabile. Resursele de apă potabilă. Exact. Atunci în rest încă se mai lucrează. Trebuie să avem grijă domeniu. De ele și să, mă rog, să ne conservăm și să le utilizăm în mod rațional și așa cum trebuie. Nu mai e mult până departe vorba unui film românesc, dar încă mai avem speranță totuși că, având la îndemână și fondurile acestea europene, cât le-o mai avea, ar trebui să profităm cât mai serios de ele și să implementăm aceste proiecte
așa cum trebuie, nu tot interpretând orice virgulă și orice... Adică ce se întâmplă? Acum vorbim de noile regulamente. Noile regulamente sau noile decizii în ceea ce privește apa, directive, în ceea ce privește apa și apa uzată, atrag după ele noi fonduri. Adică, să ne înțelegem, e și o chestie la nivel european de conformare, adică ridicând ștacheta foarte mult, aia înseamnă multă tehnologie, să înțelegăm multă tehnologie, dezvolți industrie pe orizontală. Deci, multă tehnologie care deja ar fi trebuit să fie implementată, doar că noi suntem deficitari pe aici, pe acolo, în aplicarea deci acestora și atunci tot suntem în urmă cu asta vreo 2-3 pași. Să vă explic că până la urmă nu numai afacerea în sine, deci povestea asta cu operarea sistemelor de apă și apă uzată, dar și industriile, procesul ăsta de dezvoltare aduce în spate dezvoltare mult pe orizontală. Constructori, furnizori de tehnologie, furnizori de software. Deci e foarte multă lume angrenată în procesul ăsta. Deci trebuie să o privim mult mai larg decât neapărat serviciul comunitar, dacă e să vorbim strictamente de business. Într-adevăr, bani mulți atrag după, sau investiții serioase atrag după ele dezvoltare. Deci companiile care, mă rog, își fac treaba bine, pot să fac companiile de construcții, de tehnologie și așa mai departe, pot să fac un business bun din treaba asta. Problema este cum ne așezăm în toată noi ca țară, până la urmă, în tot contextul ăsta european și cum generăm politicile publice în așa fel încât lucrurile să meargă. Pentru asta trebuie linear și înțelese foarte bine aceste politici, pentru a putea fi implementate, pentru a putea fi aplicate, și aici avem nevoie de oameni poate mai bine pregătiți, oameni care să cunoască într-adevăr acest domeniu, la fel cum este valabil și în orice alt domeniu până la urmă. Spuneam la începutul acestei emisiuni că Apa Prod a anunțat majorarea tarifelor pentru apă, pentru canalizare. În zona Orăștiei se va întâmpla același lucru? Veți majora tarifele? Deocamdată nu e cazul. Noi avem, pe strategia noastră de dezvoltare, avem undeva în luna aprilie, sau mă rog, așa, undeva în luna aprilie, o majorare ține seama de inflație și de, mă rog, de componenta de capital. Bun, acum nu știu în ce măsură se va întâmpla acest lucru, pentru că noi mai avem în vedere, pe contextul actual și pe posibilitățile de finanțare care le avem, elaborarea un nou plan de afaceri. Un nou plan de afaceri care are în subsidiar și această strategie de tarifare. No, în funcție de cum evoluează lucrurile pe acest nou plan de afaceri, vom face ajustările sau nu ale activității, sau mă rog, ale strategiei de tarifare. Deci deocamdată este prematur să vorbim despre o majorare de tarif la Goscom. Deci pentru următoarele câteva luni, cel puțin, da, tarifele vor rămâne aceleași. Problemă. Plus că Goscomul se află pe, cred că pe locul 4 din coadă în ceea ce privește tariful la nivel național. Deci din punct. Deci aveți printre cele mai mici ieftine ape din tarife. Dar cele mai mici tarife din țara românească. Am observat o chestie, dacă uitați pe, faceți o analiză, bine, o analizăm cunoștință de cauze. Dacă te uiți la operatorii mari și foarte mari, o să observ că tarifele sunt mai mici decât la operatorii mijlocii. Și asta este explicabil de ce, pentru că volumul de apă vândut este mult mai mare, sistemul este mult mai eficient din punctul ăsta de vedere și ca atare își pot permite să facă lucrul ăsta. Deci, teoria care v-am spus-o la început cu regionalizarea operatorilor de apă și construirea unor operatori puternici la nivelul țării, e o chestie care se verifică. Problema este cum generăm politicile publice ca să putem ajunge la acest deziderat. Mai avem vreo 5 minute, cred că, din această emisiune. Pentru 2024, la nivelul Goscom Orăștie, ce planuri aveți? Păi, odată să promovăm despre ce vorbeam adineori, pe partea asta, adică ce ne arde mai tare este partea asta de control al pierderilor și de reducerea semnificativă a pierderilor. Asta ar fi prima. Al doilea,
să vedem în ce măsură putem accesa un fond. Adică suntem deja foarte avansați cu aplicația pentru un proiect de eficientizare energetică care ne-ar ajuta extrem de mult în, în partea de consumuri energetice și de fapt e de la un moment dat încolo este chiar o obligație. Eficientizarea energetică a ce? Mă rog, până la urmă e un proiect de panouri fotovoltaice care până la urmă reduc consumurile specifice per metru cub de apă și apă uzată. Despre asta este vorba așa, în termeni foarte tehnici, să zic așa. Al doilea, sau a treia direcție pe care ne ducem, ideea de conformare, adică în aglomerările mari, peste 2.000 și peste 10.000, mergem cu proiectele de extindere, chiar dacă sunt finanțate de către operator, adică de către noi, în așa fel încât să atingem cei 98% în ceea ce privește apa potabilă, grad de conectare vorbim, și de 95% în ceea ce privește apa uzată. În prezent, deci, care este gradul? Suntem aproape, deci la Orăștie lucrurile stau de mult așa. Adică Orăștia este din... Bine, și configurația geografică și... Mă rog, a permis să... Da, să se întâmple lucrurile astea. Nu eu... cum să zic, o mare problemă, dar cele câteva prea mare procente până când... înseamnă totuși un efort investițional. Dar înseamnă totuși acea normalitate despre care discutam mai devreme. Da, înseamnă acea normalitate despre care discutam mai devreme. Totodată avem în vedere și dezvoltarea proprie a operatorului, adică avem nevoie de... cum să zic eu, de sisteme de supraveghere, sisteme de monitorizare, sisteme de automatizări pe care le, tocmai în vederea reducerii pierderilor, eficientizarea operării. Deci noi operăm acum cu 70 de oameni, un operator cu 30.000 de utilizatori. E un procent bun, zic eu. Poate fi și mai bun. Condițiile în care alți operatori au sute... Acum, cum să vă zic? Peste mie. La nivelul operatorilor, s-a pus, la nivelul ANRSC-ului, s-a pus problema unui exercițiu de benchmarking. Benchmarking ce înseamnă? Până la urmă, niște indicatori comuni pentru toți operatorii, care îi analizăm împreună și, până la urmă, un exercițiu bun în a cunoaște sănătatea operațională a unui operator. Mie mi se pare o chestie foarte ok. Ne-am aliniat și noi odată pe cale instituțională spre cerințele autorității de reglementare în materie și al doilea am făcut-o și la modul profesional împreună cu ceilalți operatori la nivelul Asociației Române a Apei, care dezvoltă de multe vreme prin și finanțare pentru chestiunea asta, pentru benchmarking-ul. Așa, și cumva suntem aliniați, deja am început procedurile să participăm mult mai serios decât am făcut-o până acum. Ceea ce nu e un lucru simplu din punct de vedere tehnic, nu credeți că e chiar așa, sunt niște valori măsurabile, niște lucruri complicate, dar suntem în acest exercițiu și asta spune mult. Adică, cum să zic, spune mult despre soliditatea operatorului. Deci, în momentul în care ești la masă cu ceea ce înseamnă industria apei din România, din momentul ăla poți să zici că poți să stai în picioare oricând și la orice oră, cu oricine. Și utilizatorii tăi trebuie să aibă convingerea că cel care le furnizează apă este o companie solidă. Știți cum e cu apa? E foarte bine că tu ai. Problema devine în momentul în care nu o ai. Nu e ca la gunoi, că stă o săptămână, două, mai vedem, mai rezolvăm noi unitățile administrative, mai facem o chestie, o licență, sau la gaz. Bun, nu mă încălzesc cu gaz, eu mai pun un reșou în priză, mai văd eu ce mai fac. Sunt alternative aici. Sunt alternative, dar ceea ce privește apa, greu. Deci atunci apa simțim cu adevărat importanța ei, când nu o avem. La corect. Fel este și cu orice altă lucru și m-aș bucura pe care dacă, îl folosim zi de zi. Dacă cetățenii și comunitățile în general ar da importanța necesară și pentru ar asta trebui... trebuie să fie și educați în acest sens. Să înțeleagă, să noi cunoască trebuie să fim cât mai bine în acest sens. Exact, pentru că e greu să vorbim despre lucruri pe care nu le cunoaștem, pe care nu le înțelegem cu adevărat.
Dar asta cred că ar trebui inclusiv școala să se implice, pentru că cu cât începem de la o vârstă fragedă să înțelegem anumite lucruri cu privire la aceste aspecte, cu atât le vom aplica mult mai bine și corect la maturitate. 2024 va fi un an electoral, probabil că și politicile în ceea ce privește industria apei vor fi... Subsumat acestui demers. La fel ca multe alte domenii, că fiecare cu siguranță va ataca câte un astfel domeniu pentru a putea să sprijine, bineînțeles, comunitățile și aceste proiecte care vin să mai alinieze așa România la anumite standarde. Politicile în domeniul apei nu ar trebui să fie apanajul unui partid sau altui partid. Politicile în domeniul apei, și nu numai în domeniul apei, mai sunt câteva de gen educație, gen sănătate, ar trebui să le privim ca și proiecte de țară la care ne aliniem. Adică să fim cu toții de acord pe niște principii, iar politicile pe care le generăm ca și partid de guvernământ, indiferent care o fie la ce moment, să fie subsumate acestor principii și să reușim să cumva să impulsionăm chestiunea asta. Nu de alta, dar până la urmă e vorba de niște resurse. Resurse care devin din ce în ce mai puține, după cum bine constatăm. Adică bugetele României încep din ce în ce să se... chiar cu creșterile de... creșterile ale PIB-ului, dar... tot mai mult, asta este un lucru cert. Nu se duc acolo unde... Deci trebuie să devenim niște oameni responsabili în ceea ce privește cheltuirea banului public, pe bun. Adică să ne creăm niște cadre instituționale. Au început reformele acum, domnule Chiseli, nu? Înseamnă că lucrurile se vor îndrepta în această direcție. Ce pot să zic? Doamne ajută! Mulțumesc tare mult pentru prezența în emisiune. Să aveți un final de an liniștit. Mulțumesc. Și un an 2024 cu realizarea tuturor acestor proiecte pe care le doriți pentru comunitatea din asta zona le doresc Orăștiei. Și eu, în primul rând, colaboratorilor mei de la activitatea Goscom, reprezentanților comunității în care ne desfășurăm activitate și întregii comunități unedorene, sărbători fericite, îmbelșugate și un an nou cât se poate de dătător de speranță, pentru că până la urmă dacă ne uităm unii la alții ne dăm seama că din ce în ce mai tare ieșim din zona normalității și a libertății fără să mergem într-o zonă a speranței și a bunului gând. Cum zice engleză, goodwill. Deci trebuie un pic să ne gândim și pe partea asta, partea de umanitate, cea care ne definește. Omul este definit de normalitate și de libertate. Dacă lucrurile astea nu le are, începe ușor să intre în altă zonă. Ca atare tuturor sărbători fericite, sărbători cu bine și să ne vedem cu bine la anul cu ascultătorii noștri. Mulțumesc mult! Vă mulțumesc și eu încă o dată. Vă mulțumesc și dumneavoastră, stimați telespectatori, că ați fost și astăzi alături de noi. Rămâneți în continuare pe Hunedoara 1 TV. Numai bine!